Dar iară te-am găsit, băi, paharul ăsta. Hai! Nu-mi place cu muzica. M-a făcut ca și tem să mă duie la domnicei, că m-au fie acolo de dușurul de lor. Neașteptată, dar totuși îmbucurătoare. Mai vezi tu că la curtea noastră este obicei și nu eu voi fi acela care o să-l nesocot. Oricare aș fi obiceiul, mă legă și citesc și eu. Dar... Vezi tu, fetice, mâna domnului nu e o dată, și ia, așa că nu-i cere, măi, iată, așa că ai vrea să mă duc acum la domnului să mă deschei. Foarte bine, fetice, du-te. Să-mi trec, măi, ia, dacă domnii s-au consimțit binecuvântarea ta, ne va auzi, pe vezi? Ne va auzi, vezi? Pe vezi? Așa e obiceiul, fetice. Muzica! Viața mea copilă.
iubesc! Hai, n-am știut. De când? Ațeles. De mult, dintotdeauna. Nu te mai lovi, te doare. N-am. Tatăl tău, domnică, preaslăvitul nostru împărat. Adică tata? Adică taci. E cu mine, sfântul vostru, cel mai umil din împărăție. Adică tu? Adică taci. Treba ta, tata, tu, domnică, prea iubita noastră, domnică. Adică eu. Adică taci. Treba ta, tata, să fii a mea sa, inimii mele. Hai, nu, nu cred pe tata atâta de nebun. Ce? Și nici pe mine atâta de dos. Cum e cred? Dar mă vei înțelege. Te asigur că mă vei înțelege. Nu, da. Vreau să-mi fii soție. Nu, iată-mă! Nebunule! Să lăsăm fie vreodată. Pentru o bună zi. Mă voi interesa spre solul acesta și mă voi așeza în puterea lui. Voi veni în noapte peste camere și o veni. Eu voi avea tot felnic în care să mă întreb. Și nici o copilă care se va face la trebuie de vele împărate. Atunci voi fi eu. Împărat. Doar eu, doar eu.